George Bacovia. Dintr-un text comun. Amăgire. Vacanța de Crăciun se anunța tristă pentru mine, ca pentru străini. Priveam cărțile în care trebuia să uit singurătatea sau farmecul acestor sărbători de distracții și banchete. Va fi aceeași odaie ce se încălzește cu greu, unde vor trece și aceste zile, la fel sau mai trist ca celelalte. Ceva însă îmi spune că poate va fi altfel și deși nu dădusem nicio atenție unei scrisori primită cu câteva zile în urmă, noaptea aceasta o reluai pentru a o citi din nou. Iubit poet, cu multă greutate aflându-vă adresa, vă scriu ca un necunoscut admirator care vă roagă să petreceți anul nou la dânsul, în satul C, prin gara M, unde vă așteaptă o trăsură. De veți veni sau nu, rămâne cum veți crede, eu însă vă aștept. Radu. A mă deplasa pentru un admirator necunoscut. Din nou stăteam cu ochii în gol, gândindu-mă să-i răspund, sau să aștept zilele să treacă pentru a mă decide. Și modestia rece a udăii mele îmi spunea că tot mai bine ar fi să mă duc, oricum ar fi. Zilele treceau și zgomotul particular al sărbătorilor mă întrista și mai mult. Un dor de variație mă lua mereu și invitația își făcea loc ca o preocupare definitivă. Am plecat în ajun într-un vagon plin de lume. Mă duceam la întâmplare și chiar cu adâncă tristețe. Abia auzi prin mulțime numele gării pustii, găsi trăsura și țăranul singur, pe capră, care îmi spuse râzând că pe noapte vom intra în sat. Câmpii înghețate și crânguri goale rămâneau în urmă și apăreau, iar tristețea din tren mă urmărea mai înainte, fără să mă întreb, de ce am venit pe aici? Stelele apărură și o fază de lună arătă pustiul înghețat și fantastic. Frigul se lăsa aspru. Prin satele pustii se auzeau ecouri de colindători puțini, iar căsuțele acoperite cu trestie dădeau fiori. Departe, într-un câmp pustiu, trăsura intră pe o alee lungă de copaci goi și vizitiul îmi spuse că am ajuns. Ascunsă între copaci, în câmpul înghețat, casa păru izolată cu totul de sat. O zidire veche cu 2 etaje, în care primul era stins și nelocuit. O singură lumină se zărea la odaia de sus, cu un balcon vechi și întristat, nici o mișcare de primire, peste tot tăcere. Amorțit de frig și rămas singur în sufragerie, singura odaie luminată pe care o văzusem de afară, priveam de lângă sobă serviciul de masă pentru o singură persoană și sticlele cu băutură. Așteptam. Părea că sunt într-o locuință din care cei de acasă plecaseră pentru a scăpa de singurătatea unei clădiri atât de vechi, cu grate și situri groase. O căldură plăcută totuși și aerul antic al acestei clădiri mă familiariză întrucâtva și așteptam. O scrisoare deschisă pe masă mă atrase de la sosirea mea, apropiindu-mă o citi. Fii binevenit, ba pentru un an mai bun. Sunt eu care te-am invitat. Magda.